Slăvit să fie Domnul pentru adevărul acesta cântat, să ajungi în cer fără nicio plată într-o vreme în care totul se plătește. Într-o vreme în care totul costă, într-o vreme în care totul e pe bani și nu doar pe bani, ci și pe timp și pe orice altceva, să avem acest favor făcut de Domnul, ar trebui să fim plini de mulțumire pentru asta. Și Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi la asta. Copiii cei mici, surorile după masa aceasta au pregătit o parte de închinare și au pregătit timp în care să laude și să-L binecuvânte pe Domnul. Cred că ideea aceasta a copiilor și a surorilor nu este decât o mănușă aruncată. Adică o provocare pentru partea cealaltă. Cândva să se întoarcă și frații să slujească și surorile să primească și împreună să lăudăm pe Dumnezeu. Mulțumim frumos pentru această surpriză frumoasă, pentru această dăruire pe care sunteți gata să o faceți. Lăudați să fie! Și
Filipeni 4:13. Pot totul în Hristos care mă întărește. Amin. Amin. Nădejdea când lipsa apare. Când uită de tine și nu le mai pasă. Și Domnul simțita durerea trădării pe când ucenicii l-au dat toți uitării. El știe ce înseamnă a fi singur în luptă, când inima întreagă în cioburi ți-e ruptă. El știe ce înseamnă să faci numai bine și totul să suferi bajoc cu rușine. Și acum lângă tine Iisus suferă iarăși, purtând pe-ai săi umera marea povară. Du-i-o să-și optește cu dor și iubire. Privește înainte, spre a ta răsplătire. Nu-ți pierde nădejdea când lipsa apare, când n-ai niciun sprijin și ești la strâmtorare. Iisus n-a avut niciun loc de odihnă și noaptea în rugă stătea des în tignă. El știe ce înseamnă a trăi prin credință. El știe ce înseamnă să aștepți biruință. Deși n-a găsit pe pământ împlinire, spre Tatăl într-una ducea mulțumire. Și acum cu blândețe te îndeamnă și spune să crezi că El poate să facă o minune. Așa cum hrănita mulțimea în pustie, cum nici nu te aștepți, îți va face și ție. Nu pierde nădejdea. Prin orice ai trece, puterea măreață nimic nu o întrece. Pe brațul său tare mereu El te ține, căci mult te iubește și pasă de tine. Nu-ți pierde nădejdea. Iisus totul vede. Nu plânge, fii tare, în Domnul te încrede. Curând, foarte aproape, e clipa în care la tot ce ai cerut îți va da rezolvare. Aș vrea să te ajut
și să simt ce cu tine. Dar Domnul o face mai bine ca mine. Mă rog să împlinească prin slava măreață a sa voie sfântă de plină în a ta viață. Amin. Amin. Să cântăm cu veselie Domnului și să strigăm de bucurie către stânca mântuirii noastre. Să mergem înaintea Lui cu laude, să facem să răsune cântece în cinstea Lui, căci El este un Dumnezeu mare. O parte din Psalmul 95. Mi-e dor de veșnicie, ca ranei de balsam, și-n inima mi pustie, vreau pacea ta să am. Tânjesc de dor, mi-e sete de izvor, de aceea vreau să plec, căci toate trec în zbor, departe-n zăr, spre veșniciei mări, cu parcă vieții vreau să mă predau. N-am pace aici sub soare, nici liniște sub nori, e uragan în zare și-n suflet trec fior. Tânjesc de dor, mi-e sete de izvore, de aceea vreau să plec, căci toate trec în zbor, departe-n zări, pe-a veșniciei mări, cu lorca vieții vreau să mă predau. Dar totuși am o țară, cu un plai strălucitor, și inima mi dorește, și-mi arde ca un foc. Tânjesc de dor, mi-e sete de izvore, de aceea vreau să plec, căci toate trec în zbor, departe-n zări, pe-a veșniciei mări, cu lorca vieții vreau să mă predau. Tânjesc de dor, mi-e sete de izvor, de aceea vreau să plec, căci toate trec în zbor, departe-n zări, pe-a veșniciei mări, cu lorca vieții vreau să mă predau. Amin. O lume astăzi, în păcate, se spuciumă în blestem și chin. Ești gata tu să-i dai mesajul din cer venit cu pace plin. Atât setoși după salvare, aleargă, vor să se adape, iar tu ai băut din râul vieții, de ce nu-i chem pe toți la ape? Ți se va cere socoteală de orice talent ce l-ai primit, ai câștigat cu el pe alții sau l-ai ascuns și aruginit. Un loc în slavă, în mărire, e pregătit și pentru tine. Dar azi smochin de lângă drumuri, stăpânul vrea să ai smochine. Treziți chiar azi văpaia sfântă, aprindeți jarul stins în voi și ridicați la cer o lume ce zace moartă în noroi. Sunt frații voștri, lâng afară, vorbituleați de mântuire, le-ați arătat pe cruce jertfa, pe Dumnezeu și-a lui iubire. Porniți pe căi fără lumină și luminați-le mereu. E timpul azi cu toți să știe ce vrea Eternul Dumnezeu. Amin. Amin.
Următoarea cântare pe care o vom cânta, mami când au dus-o de la un concediu până a fost atunci cu tati plecată, mi-a trimis înregistrarea pe telefon și nu mi-am dat seama ce importanță au cuvintele din cântare, dar aș vrea foarte atent să fiți. Un pic, e un mare adevăr, sau nu știu cum să zic. Îți dai seama de cât de important e să ai picioare, să ai ochi să poți vedea, să auzi un zumzet de albină sau un copil plângând. Sau zâmbetul unui copil, da. E foarte important. Nu mi-am dat seama până atunci și chiar la întâlnire cu surorile ziceam de fratele care e fără mâini. Dacă ați auzit... Da, eu nu l-am auzit, nu l-am prins la noi la biserică, dar am rămas înmărmurită când povestea că depinde 100% de soția lui, de la cele mai mici lucruri și până la cele mai intime. Nu mi-am putut imagina vreodată ce înseamnă să ai doar 2 mâini și să nu mulțumești Domnului pentru ele. E un lucru mare că ce poți să faci cu 2 mâini și o binecuvântare să fii întreg. Și când mi-a dus mama cântarea, a zis neapărat trebuie să învățăm. Are o semnificație așa aparte. Vă rog să cântați cu noi, nu e grea. Mulțumesc! Dacă astăzi poți să
lucrările voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni, cereri și mulțumiri. Filipeni 4:6. Amin. Trenul vieții. Un lung tren ne pare viața, ne trezim în el mergând, fără să ne dăm noi seama unde ne-am suit și când. Fericirile sunt halte, unde stăm cât un minut, până bine ne dăm seama, sună, pleacă, a trecut. Iar durerile sunt stații, lungi, de nu se mai sfârșesc și în ciuda noastră parcă tot mai multe strivesc. Arzător de nerăbdare, înainte tot privim, să ajungem mai degrabă la vreo țintă ce-o dorim. Ne trec zilele, trec anii, clipe scumpe și dureri. Noi trăim hrăniți de visuri, însetați după plăceri. Mulți copii noioși se urcă, câți în drum n-am întâlnit, iar cât un bătrân coboară, trist și frânt sau istovit. Vine odată însă o vreme să ne coborâm și noi. Ce n-am da atunci o clipă să ne întoarcem înapoi? Dar pe când privind în urmă, plângem timpul ce-a trecut. Sună goarna veșniciei, am trăit și n-am știut. Amin. Amin.
243 numărul de cântare. 243. Doamne, nu vreau cumoară, nu vreau aur argint. Mi-e de ajuns că sunt liber și că sunt mântuit. În timpul ăsta ne închinăm cu darurile de vânătoare. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară depărtată, unde și-a risipit averea, ducând o viață destrăbălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foamete mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceleia, care l-a trimis pe orgalele lui să-i păzească porcii. Mult ar fi dorit el să se sature cu roșcoavele pe care le mâncau porcii, dar nu i le da nimeni. Și a venit în fire și a zis: câți argați ai tatălui meu au belșug de pâine, iar eu mor de foame aici? Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și i s-a făcut milă de el. A alergat de a căzut pe grumazul lui și l-a sărutat mult. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi: aduceți repede haina cea mai bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să-l întrebe ce este. Robul acela i-a răspuns: fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat, pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărătat de mânie și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre. Dar el, drept răspuns, a zis tatălui său: iată, eu îți slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca. Și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un miez să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, i-ai tăiat vițelul cel îngrășat. Fiule, i-a zis tatăl, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm, pentru că acest frate al tău era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Amin. Amin. O dragoste care de la început și până la capăt, și pentru unul și pentru celălalt, Tatăl a arătat dragostea Lui.
Tatăl a arătat dragoste pentru băieții lui. Dumnezeu ne-a arătat dragoste fiecăruia dintre noi. Și ne-a lăsat cheia. Când vrei să te întorci, când vrei să te schimbi, poți veni acasă liniștit. Ca să avem iertare, a fost nevoie de dragoste. Și Dumnezeu ne-a demonstrat dragostea Lui. Dragostea Lui n-a fost apreciată. Nici atunci, și mă tem că nici astăzi dragostea Lui nu e apreciată. Dragostea Tatălui nu a fost acceptată. N-a fost prețuită. Dragostea Lui n-a fost înțeleasă niciodată. Că dacă oamenii ar înțelege și ar accepta această dragoste, n-ar mai comenta că merită ceva. Nici inel în deget, nici haină pe umăr și nici vițel pe grătar. Și ar înțelege un singur lucru. Nu merit nimic, totul este al Tatălui. Și ceea ce a făcut Tatăl pentru ca eu și fiecare dintre noi să avem iertare este că ne-a adus dragostea. Și ne-a arătat dragostea. Și aș vrea la ideea aceasta doar un verset să amintesc. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? O vedeți? Vedem ce dragoste ne-a arătat Tatăl. Asta e minunea Harului lui Dumnezeu în adunare. Lângă cineva care nu cunoaște mult. Lângă cineva care nu știe să citească. Așează un om cu doctoratele societății acesteia. Cu o înțelepciune strălucită și unul celuilalt își pun pace. De ce? Pentru că și unul și celălalt au înțeles dragostea lui Dumnezeu arătată. Și nu se uită la păcate. Și nu se uită la fără de lege. Nu contabilizează. Nu notează. Nu spune spurcatule. Răutate. Ai cheltuit tot. O viață întreagă poți cheltui cum a cheltuit-o și tânărul acesta. Dar când îți va veni mintea la cap, când îți va veni mintea la loc și vei vrea să spui, mă duc să deschid ușa, să știi că te primește cu drag.